Mi se pare că înnebunesc. Toate aceste gânduri nu îmi dau pace. Am o senzație că mă împing singură spre asta. Povestește-mi despre copilăria ta. Copilărie? Da, nu cred că te va interesa. Hai să încercăm totuși. Angela a suspinat și a aranjat un fir de păr rebel care îi căzuse pe față și a încrucișat degetele lungi, care tremurau ușor, și s-a așezat mai comod în fotoliul din piele. Vadim o observa cu atenție pe pacienta sa, o femeie tânără, frumoasă, chiar, se poate spune, iertabil de frumoasă, îngrijită, de aproximativ 30 de ani. Părul lung și deschis la culoare era strâns într-o coafură frumoasă. Doar un fir rebel, care nu se lăsa îndrumat nici măcar de o agrafă, cădea constant pe față, gâdilându-i nasul. Buzele pline erau ușor acoperite cu ruj, iar genele lungi lăsau umbre pe obraje, care păreau sculptate de un artist priceput. Dar cel mai mult atrăgeau ochii. Aveau o culoare acvamarin, nu erau albaștri, nu erau verzi, ci de un fel de culoare magică, amestecată. Acum în ei se citea neliniște și frică, dar el era sigur că în ei se reflectau și alte emoții, și-a mai prins să se gândească că vrea să vadă în ei pasiune. Angela și-a mușcat buza de jos. El a observat că face asta întotdeauna când se gândește. Am avut părinți foarte obișnuiți. Se vedea că prima propoziție i-a fost foarte greu de spus. Mama era profesoară de limba rusă și literatură, iar tatăl era turnător la o fabrică. Se iubeau foarte mult unul pe altul și pe mine. Angela a tăcut brusc, cufundându-se în amintiri. Vadim nu a întrerupt-o, trebuia să continue singură. Până la 6 ani m-am îmbăiat în dragoste, în grija părinților, iar apoi mama s-a îmbolnăvit. Se plângea și înainte de dureri de cap, dar credea că sunt efectele muncii, a claselor zgomotoase și a țipetelor în pauze. I s-a descoperit o etapă termală a cancerului. Tumora a dat metastaze în tot creierul. Am aflat foarte târziu că are oncologie. Nu am reușit să o salvăm, a murit în 4 luni. Ultima lună nu mai recunoștea pe nimeni, nici măcar nu înțelegea cine este și unde se află. Tatăl a fost tot timpul lângă ea, a slăbit, ochii erau adânciți, mă temeam că mama l-a infectat. Și încă. A devenit foarte agresiv cu mine, eu îi stânjeneam, trebuia să mă hrănească, să mă ducă la grădiniță, la pregătire, să mă îmbrace cumva. M-am străduit să nu ies în cale, treceam pe vârfuri pe lângă camera lor cu mama. El stătea în genunchi lângă patul ei, șoptea ceva, putea să stea așa zile întregi, iar apoi a murit. Angela a tăcut, câteva lacrimi s-au oprit pe genele ei și au început să curgă pe obraz. Pot să am apă? Vadim a dat din cap, s-a ridicat din fotoliul său, a turnat apă din carafă. Te rog. I-a luat cu degetele tremurânde și reci paharul din mâinile lui, a făcut o înghițitură, el a așteptat câteva secunde lângă ea pentru a lua paharul. A înțeles că ea l-a acceptat ca pe un fel de cerc de salvare, pentru a-și ocupa mâinile, care până atunci se jucau cu marginea sacoului. S-a așezat la locul său și a așteptat continuarea. Tatăl a suferit foarte mult. Practic nu mânca nimic, s-a închis în lume. Aproape o lună a stat închis, nu știu cum nu și-a pierdut locul de muncă. Apoi trebuia să mă ducă la școală, am început clasa 1, în tot acest timp ne-a ajutat sora mamei. Ea gătea, făcea curățenie, mă lua la ea cu noaptea când tatăl se cufunda complet în sine. Tatăl a trebuit să se adune, sau a reușit să se descurce singur, sau totuși mătușa a reușit să-l scoată din mocirlă. A trebuit să învăț să fiu adultă, să gătesc singură supe, terci, să calc, să spăl, să fac temele singură. Știți cât de greu este la 6 ani să duci o oală plină cu apă până la aragaz? Când ceva nu reușea, tatăl își aducea aminte de mamă și putea să stea ore întregi lângă fotografia ei. Apoi am învățat să mă ascund eșecurile. Totul trebuia să fie ca la mama. Am învățat. Tatăl lucra. Dar era doar o iluzie. Aveam 8 ani. Începusem prima schimbare. Veneam acasă de vreme, reușeam să pregătesc prânzul și să fac temele până venea tatăl. Angela a șters din nou un fir rebel de pe față, a făcut o înghițitură. Și, îmi pare rău, s-a ridicat și s-a dus la fereastră. A stat cu spatele la el, iar în lumina felinarului care se revărsa pe fereastră, parcă un artist îi contura figura exactă. Din tremurul umerilor era clar că plânge. Cred că pentru astăzi este suficient. Vadim simțea o dorință acută de a o îmbrățișa, de a o consola cumva, dar asta nu se potrivea cu etica medicală. Așa i se întâmpla mereu. Simțea prea acut durerea altora, ceea ce îi îngreuna practica. Seara se va detașa de această situație, iar apoi va conduce ședințele mai ușor. Umerii Angelai s-au îndreptat. Parcă a scuturat de pe ea o povară grea. În principiu, așa era.
Aproape toți clienții să-i trăiau ca și cum nu aveau trecut, doar prezentul îi îngrijora cel mai mult. Mulțumesc, Vadim Alexandrovici. Angela s-a întors spre el și l-a privit în ochi. Nu sunt sigură că voi veni din nou la tine. Fiind un vis, nu cred în astfel de șarlatani ca tine. Copilăria mea nu are nicio legătură cu situația mea. Vadim a zâmbit doar cu colțurile buzelor, cât de des a auzit asta. Chiar și mama lui vorbea întotdeauna cu reticență despre realizările fiului ei cu prietenele. Ai adresa mea de e-mail? Trimitem factura. A trecut pe lângă el, lăsând în urmă o dâră de parfum Magic și, fără să se uite înapoi, a închis ușa. Ce femeie! Inteligentă, deschisă, incredibil de frumoasă. Într-o altă situație, ar fi acordat cu siguranță atenție, dar ea era pacientă. Chiar dacă din acel moment și fostă, pentru el a fost întotdeauna un tabu. Cu atât mai mult că acasă l-aștepta Nastia, căreia urma să-i facă propunerea în zilele următoare. Angela s-a așezat la volanul unei mașini noi, a inalat mirosul interiorului din piele și a ieșit cu încredere de pe parcare. Doar timp și banii rosiți. Cu banii și cu ei, nu-i păsa, dar timpul, acela oricum nu era niciodată suficient. Ar fi putut să meargă la fitness cu Andrei în loc să meargă la psiholog. El o ajută întotdeauna să se relaxeze într-un singur antrenament. Fără să-și lase mâinile de pe volan, a scos cu mâna dreaptă un pachet de țigări și a inalat fumul ascuțit. Aceasta era singura obișnuință care nu era supusă. De mult trebuia să renunțe, dar nu avea dorința. Angela a intrat într-un supermarket, a trecut pe la rafturile cu produse dietetice, a ales ce avea nevoie la carne, a luat câteva cotlete, acestea pentru Serghei, și s-a îndreptat spre casă. Dragul meu, sunt acasă. A intrat în apartament și a dat jos pantofii, a suspinat. Doamne, cât de bine este fără tocuri. În mers, întinzând sacoul, a trecut în bucătărie, a pus pungile pe masă, acum se va schimba, va face un duș și va pregăti cina. A aruncat o privire în sufragerie, s-a asigurat că Serghei nu era încă acasă, s-a plâns sieși că soțul ei lucrează prea mult și s-a dus la baie. Cina se răcise de mult, ea se juca cu o salată de brocoli și bea al treilea pahar de vin alb. Serghei nici măcar nu a sunat. În trecut, măcar o avertiza că se va întârziat la muncă, dar în ultima vreme a încetat să o facă, invocând întâlniri urgente sau negocieri cu clienți importanți. A terminat vinul, a pus cina în frigider și s-a dus la culcare. Nu se îngrijora deloc pentru Serghei. Era un băiat mare, se va întoarce, va încălzi cina, se va lit cu obrazul său aspru de gâtul ei, șoptindu-i dulciuri, știind foarte bine că ea doarme. Angela s-a trezit, plină de transpirație. Chiar și perna cu pătură era ude. Îi visa din nou același vis. Auzea atât de clar vocea tatălui ei, încât îi părea mereu că totul se întâmplă în realitate. S-a ridicat, a mers în bucătărie pentru un pahar cu apă. Serghei dormea în sufragerie, probabil a decis să nu-i tulbure somnul și să se întindă pe canapea. S-a apropiat, a aranjat plapuma, s-a urcat pe un taburet cu picioarele goale. Dacă va continua așa, o va lua razna. Chiar și ziua îi păreau lucruri care pur și simplu nu se pot întâmpla în realitate. S-a întors în dormitor, a scos un card de vizită. Vadim Alexandrovici, psihoterapeut, medic de cea mai înaltă categorie. Angela a răsucit plasticul în mâini, a făcut o notă în agenda ei și s-a întors în pat. Era 3 dimineața și, se pare, nu va mai adormi. După ce s-a răsucit în pat timp de 30 de minute, a scos laptopul și a decis că, dacă somnul nu vine, poate să lucreze. Cu câțiva ani în urmă, a deschis propria firmă de publicitate. Desigur, acum avea mulți angajați subordonatii, dar Angela verifica de mai multe ori fiecare pas al lor. Până la urmă, era creația ei și depindea de ea cum va evolua în continuare. Se obișnuise de mult să-și asume responsabilitatea pentru fiecare decizie a sa, a muncit mult pentru asta și era foarte mândră de sine. A fost un drum lung, iar cea mai dificilă luptă a fost cu ea însăși. Dar a rezistat, așa cum spunea cea mai bună și unică prietenă a ei. A învins-o pe ea însăși, desigur, dacă nu ar fi fost moartea mătușii, care i-a lăsat o parte semnificativă din averea sa. Se pare că își spășea păcatele vechi, altfel Angela nu ar fi avut ceea ce are. Banii ei au fost capitalul de start, dar și Angela a investit mult pentru a-și atinge succesul firmei. Se uita la pliantele publicitare pentru un nou client când a auzit un zgomot în bucătărie. A lăsat laptopul deoparte, s-a înfășurat mai bine în halat, și-a băgat picioarele goale în papuci și s-a dus în bucătărie cu o încredere totală că Serghei s-a trezit și a decis să bea un pahar cu apă. Fără să aprindă lumina, a trecut pe lângă sufragerie pe coridor, a intrat în bucătărie. Aici era întuneric.
Angela a apăsat întrerupătorul și s-a uitat în jur. Doamne! Încă un vis prost și neplăcut, ceea ce a văzut pe masa de prânz pur și simplu nu putea fi real. S-a ciupit cu putere în brațul drept și a închis ochii. A numărat până la 10, apoi i-a deschis din nou. Nu! Este un vis profund. Un fior rece a început să-i urce pe șira spinării. A vrut să strige, dar limba i s-a lipit de cerul gurii și nu voia să o asculte. S-a apucat cu mâinile de perete ca să nu cadă, pentru că brusc i s-au slăbit picioarele. În fața ei apărea fața tatălui în acea zi fatidică, picioarele totuși au cedat. A alunecat pe podeaua rece de gresie și și-a acoperit fața cu mâinile. Cât timp a fost în această stare, Angela nu știa nici ea, dar când frigul de la gresie i-a pătruns sub halat, a deschis ochii și a întors brusc capul spre masă. Blatul era gol. Angela a clipit și a privit din nou. Doamne! Chiar nebunesc! Nu are nevoie de un psihiatru, ci de un tratament urgent. S-a ridicat, a turnat un pahar cu apă, l-a băut pe nerăsuflate, a stins lumina, a trecut încet pe coridor, unde Serghei dormea, și s-a băgat în pat. Ceasul deșteptător a vibrat după 30 de minute. Angela, care nu a reușit să adoarmă, a coborât din pat și a mers la duș. Jeturile reci de apă i-au revigorat pielea, dar nu au reușit să-i curețe mintea de coșmarurile nocturne. Scumpă! Bună dimineața! Prin zgomotul apei, Angela a auzit vocea lui Serghei. Intră! Ușa nu este închisă. Angela a oprit apa și a întins mâna după prosop. Ce frumusețe am în fața ochilor de dimineață! Serghei a zâmbit, a mângâiat sfarcul, care de la atingerea lui s-a umflat și a devenit ca o piatră întunecată. Serghei s-a apropiat de ea, a trecut cu limba peste areolă și a luat piatra tare în gură. Limba lui a început un dans delicat al atingerilor. Angela l-a îmbrățișat pe gât cu mâinile și, împinându-se ușor, l-a învăluit cu picioarele. El a ridicat-o de fundul ei ferm și a dus-o în pat. Angela stătea pe pieptul soțului și își făcea degetele să țese un model pe pieptul lui. Ai venit atât de târziu ieri. Am pregătit cina special pentru tine. Îmi pare rău. A trebuit să-i răsfăț pe parteneri la restaurant. Am băut puțin, nu te-am trezit, așa că m-am întins pe canapea. Nimic. Oh, deja întârzi. S-a ridicat din pat, l-a sărutat pe obraz și, luându-și lenjeria intimă, a dispărut în baie. La ce oră pleci? Da, acum mă voi pregăti. El s-a mângâiat pe obraz cu palma. Trebuie să mă și rad. Deja întârzi. Voi cumpăra cafea pe drum. Până seara. Angela s-a încheiat la rochie, a luat geanta și, trimițându-i soțului un sărut în aer, a dispărut pe coridor. Serghei s-a sprijinit pe perne și, ca o pisică mulțumită care tocmai a mâncat frișcă, a zâmbit. Angela manevra cu abilitate printre un flux imens de mașini. Când Serghei a propus să schimbe apartamentul lor cu 3 camere, moștenit de la părinți, pe o casă de vacanță, ea nu a fost împotrivă. Aerul proaspăt, pădurea de pini în apropiere. Își amintea cum în copilărie mama o lua adesea la cules de ciuperci. Mama iubea foarte mult astfel de ieșiri. Și, deși ea însă și era locuitoarea unei metropole, nu rata ocazia de a fi singură cu natura. Tatăl, deși cu reticență, era de acord cu astfel de ieșiri, aveau chiar întotdeauna la îndemână un cort mic de camping. Au cumpărat o casă veche, solidă, nu acele cabane moderne cu feronerie imensă în loc de pereți. Desigur, a fost nevoie de muncă multă și nu puțină pentru a o face mai confortabilă, convenabilă după standardele moderne, dar totuși a păstrat mirosul istoriei, căci în ea au crescut multe generații de proprietari anteriori. Și mai era un splendid livadă de cireș, exact ca la Cehov. Angela o iubea foarte mult, mai ales primăvara, când aroma florilor îi umplea plămânii. În astfel de momente, voia să viseze. Angela a suspinat, a apăsat pe claxon, spunând șoferului visător că e timpul să accelereze, și, fără să aștepte să se trezească, l-a depășit la prima ocazie. Iubea mașina ei, drumul. În astfel de momente înțelegi că doar tu ești stăpânul vieții tale. În geanta ei a vibrat telefonul. Fără să se abată de la drum, a căutat obiectul necesar și l-a pus la ureche. Angela Igorevna, aveți o întâlnire în 15 minute. Știu, Irina. Voi fi în 5 minute. Te rog, pregătește toate documentele pentru prezentare. Angela a apăsat pe butonul de închidere și a ieșit cu îndemânare pe parcare. Știa foarte bine ce impresie lăsa asupra bărbaților, dar și asupra femeilor. Și dacă primii o priveau cu admirație, la limita dorinței, sau invers, atunci cele din urmă, cu invidie și iritare. Și-a îndreptat umerii și, cu pasul unei femei încrezătoare în sine, a intrat în holul centrului de afaceri,
unde se afla firma ei. Nici măcar nu s-a uitat la paznicul care s-a umflat într-un zâmbet servil și a apăsat pe butonul liftului. Ușile cabine s-au închis, iar ea a rămas singură în acel spațiu închis. Angela urăște lifturile, de fapt, și toate spațiile mici închise. Această frică provenea din copilărie și nu avea nevoie de niciun psihoterapeut pentru a înțelege de unde și când a apărut această frică. Liftul a livrat-o foarte repede la etajul 32. Ușile s-au deschis, iar ea a suspinat. Nu a reușit să intre în birou, căci s-a cufundat imediat în treburile esențiale, uitând pentru o vreme de toate coșmarurile sale nocturne. Și doar seara, când teancul de hârtie a fost aranjat pe rafturi, Angela și-a amintit de temerile sale. Deja de câteva săptămâni îi era frică să meargă acasă, îi era frică de viziunile sale, îi era frică că încet înnebunește. S-a ridicat, s-a apropiat de fereastră, în care se reflecta orașul obosit de seară, a compus numărul soțului și a început să aștepte. Da, draga mea. Ești acasă? Încă la muncă. De cealaltă parte a telefonului s-a auzit un oftat greu. Va trebui să se abțină. Raportul trebuie finalizat până la sfârșitul săptămânii, iar eu nu am făcut nimic. Păcat. M-am gândit că poate vom petrece seara la televizor. Aș comanda o pizza. Poate mâine. Soarele? Da, desigur. Și tu acasă? Angela s-a gândit, mușcându-și buza de jos din obișnuință. Nu, atunci o să-i sun pe Sveca. Poate ne întâlnim undeva, să mai vorbim? Bine, voi veni târziu, nu mă aștepta. Bine, iubitul meu, nu te supraîncărca. Te iubesc. După ce a compus numărul necesar, Angela s-a așezat în fotoliul din piele și și-a lăsat capul pe spătarul confortabil. Salut, prietenă! Angela își imagina clar cum Sveca își încruntă fruntea și zâmbește. De ceva timp, făcea întotdeauna așa. Mai întâi își făcea o față amuzantă, iar apoi zâmbea. Te-ai dorit? M-am dorit. Și Serghei se întârzie din nou. Nu vrei să bem câte un pahar de vin? Foarte mult! De asemenea, să mă odihnesc de spinoșii mei. Ca de obicei, la locul nostru preferat. Da, într-o oră e bine? Aha, e bine. Atunci ne vedem. Ne vedem, prietenă. La doar 40 de minute, ea era în restaurantul lor preferat. A comandat o sticlă de vin, o salată cu rucola. Știa că Katia nu poate suporta asta și va începe din nou o lecție despre cât de dăunător este să mănânci doar iarbă. Angela nu a reușit să se bucure de salată când a auzit în spate o voce cunoscută. Oh, din nou te hrănești cu iarba. Salut, prietenă! M-am gândit că voi reuși să iau cina înainte de venirea ta. Ei bine, nici nu mă îndoiesc. Katia s-a așezat stângaci pe scaun și s-a uitat la meniu. Aș dori, vă rog, bife stroganoff și... Așa, să mă aduceți o salată cu piept afumat, și desertul vostru special. Dar nu te vei îmbuiba. Nia! Mai ales că acum trebuie să mănânc pentru doi. Katia a zâmbit cu șiretenie. Wow! Asta e o veste. Angela s-a ridicat și a îmbrățișat-o pe prietenă. Ei bine, sper că de data aceasta va fi băiat. Katia avea deja 2 fetițe, dorea foarte mult un băiat. Nu-mi pot imagina cum te descurci cu toate. Anton, probabil, este pe cerul al 7-lea. El de asemenea nu-și imaginează cum ne vom descurca cu toate. Katia zâmbea fericit. Când veți intra în rândurile tinerilor părinți? Eu nu sunt pregătită. Copiii sunt o responsabilitate atât de mare. A privit în jos și s-a gândit. Angela, dar nu poți să te uiți mereu în trecut. Vei fi o mamă minunată. Serghei vrea cu siguranță copii. Nu vrea. Tânăra femeie a suspinat. El consideră de asemenea că ar trebui să așteptăm câțiva ani, până când vom fi 100% siguri de ziua de mâine. Înțeleg. A fost la psihologul tău? Singura persoană care știa despre toate problemele Angelai era Sveca. Chiar și soțului ei nu-i spunea despre coșmarurile și viziunile sale nocturne. A fost. Și știi, probabil, mă voi programa la el pentru ședințe. Nu sunt sigură că mă va ajuta, dar, se pare, trebuie să mă descarc la o persoană străină. Nu mai ai încredere în mine cu secretul tău. Sveca i-a întins prietenei mâna. Dar ai înțeles despre ce vorbesc? Am înțeles. Mâncarea a fost servită. Sveca a mâncat cu poftă, în timp ce Angela a gustat doar vinul. La privirea întrebătoare a prietenei, a ridicat din umeri. Nu vreau să-mi las mașina, iar pe tine te voi duce. Sveca a dat din cap.
continuând să se bucure de cina delicioasă. Au stat încă aproximativ o oră, vorbind despre nimic, și abia apoi, pe drumul spre casa Svelanei, Angela a spus ieri din nou nu am putut adormi. Mi se pare că înnebunesc. Acum este atât de evident, atât de sigur, încât dacă voi avea curajul să mă apropii, voi putea să o ating. Angie, așa o numea doar Sveca, nu înnebunești, pur și simplu ești obosită de muncă, stres. Te-ai gândit la trecut, așa că îți apare. Dar mă îngrijorez foarte mult pentru tine. Nu am vrut să spun, dar arăți într-adevăr nu prea bine. Trebuie doar să te odihnești. Poate ar trebui să-i cer psihologului tău să-ți prescrie un somnifer? Poate ai dreptate. S-au îmbrățișat, s-au despărțit. Drumul era gol. Angela a ajuns foarte repede acasă și, asigurându-se că Serghei nu era încă acasă, s-a băgat în pat, ignorând dușul. A adormit instantaneu, fără să apuce să-și închidă ochii. A dormit atât de profund, încât nici măcar nu a auzit când Serghei s-a întors acasă, s-a întins lângă ea în pat. Numai dimineața, simțind aroma magică a cafelei proaspăt preparate, Angela și-a deschis ochii. În fața ei stătea Serghei cu un tăvii în mâini. Pe tăvii se aburca o băutură aromată și era o farfurie cu chifle. S-a trezit Sonia. Serghei a pus tăvii pe măsuța de noapte și a sărutat-o pe soția adormită pe obraz. Da, Angela s-a întins, s-a înfășurat mai bine în pătură. Nu-i vine să se ridice. Ceasul cât este? Aproape 8. Wow! A sărit din pat, și-a băgat picioarele în papuci și, punându-și halatul, deja aproape de ușa din baie a strigat exact 5 minute și vom lua micul dejun. Deja în duș, Angela a decis că poate să sară peste muncă. Dacă soțul nu se grăbește nicăieri, pot să se mai lenevească în pat, să se răsfețe unul pe altul. Poate că Sveca are dreptate? Și poate că e vremea să aibă copii. Poate ar trebui să vorbească din nou cu Serghei? A ieșit din duș, înfășurat într-un prosop, și s-a așezat lângă Serghei, încrucișându-și picioarele în poziția lotus. Cu ce sunt chiflele? Cu lapte condensat. Ce? Ai decis să nu te grăbești. Aha, Angela a mușcat imediat jumătate din chiflă și, cu gura plină, a spus: poate vom petrece toată ziua împreună? Te poți scuti? Îmi pare rău, scumpă, nu pot. Pe lângă faptul că trebuie să plec câteva zile în delegație, mă trimit cu un contract la Sankt Petersburg. Acolo sunt probleme cu prelungirea contractului pe care l-am gestionat acum 2 ani. Și dacă nu întârzi, poate îmi poți pregăti lucrurile? Angela a înghițit chifla care devenise neplăcută și și-a ascuns dezamăgirea în spatele unei cești de cafea. Da, bine. Acum doar voi curăța totul în bucătărie. Voi curăța. El a luat tăvii, a sărutat-o pe soție pe nas și a ieșit din dormitor. Din nou ea singură. Angela se temea de mult să doarmă singură. Observase deja că coșmarurile o copăleșeau exact atunci când soțul nu era lângă ea. Se pare că organismul simțea dragostea și grija lui, că este aproape, iar visele nu o deranjau în acel moment. Angela a deschis dulapul, a scos valiza, a început să împacheteze cămășile. După aproximativ 30 de minute, Serghei a sărutat-o la despărțire și a urcat în mașină. Angela a stat câteva minute pe prag, admirându-și trandafirii, apoi a suspinat, s-a întors în casă, pregătindu-se pentru muncă. Dacă Serghei nu este acasă, atunci nu are ce face acasă, trebuie doar să-și ocupe seara cu ceva. Sveca cu greu va ieși a doua seară la rând. Poate că ar trebui să meargă în clubul ei preferat, să asculte jazz. Da, exact așa va face. Ziua a trecut neobservată. Angela nu s-a distrat niciodată de la muncă, s-a cufundat complet în ea, fără să se abată. Dacă nu ar fi fost această capacitate a ei de a se abstrage de stimulii externi, nu se știe dacă ar fi reușit să obțină ceea ce a obținut. Și Serghei, dacă nu ar fi fost ea și legăturile ei, probabil că nu ar fi avut acum acea poziție de care se mândrește atât de mult. Angela a zâmbit, s-a lăsat pe spătarul scaunului și a închis ochii. Acum se va duce acasă, va face o baie cu spumă aromată, apoi va îmbrăca rochia ei preferată, va merge la un concert de jazz, poate chiar va chema un taxi și va bea un pahar de vin. Apoi se va întoarce acasă, se va băga în patul moale și va adormi cu gândurile despre Serghei. Și va spera că astăzi va dormi liniștită, deoarece el va fi, de parcă, aproape. Bună ziua, Angela! Fata, absorbită de muzică, nu a observat imediat că cineva s-a apropiat de masa ei. A ridicat capul și l-a privit surprins pe tânărul din fața ei. Vadim Alexandrovici, nu-i așa? Bună ziua! A zâmbit și i-a întins mâna pentru un sărut. Desigur, nu și-ar fi permis un astfel de comportament în biroul lui,
dar aici erau pe picior de egalitate. El i-a luat degetele subțiri în palma lui caldă și a atins cu buzele pielea ei delicată. Permiți-mi să vă însoțesc? Angela a vrut să spună că nu este singură, dar înțelegea perfect că minciuna ei va fi descoperită în câteva minute. Da, te rog. El a luat loc, a făcut un semn cu capul chelnerului și, după ce a făcut comanda, s-a lăsat pe spătarul canapelei din piele. Îți place jazzul? Da, foarte mult. Angela a zâmbit și a gustat din paharul de vin. Dar tu? Eu, sincer, nu sunt un fan al vreunui gen anume, dar uneori vin aici. Muzica mă ajută să mă relaxez și să mă deconectez de la muncă. Vadim a evitat să menționeze că aceasta era logodnica lui, care mereu îl trăgea în astfel de locuri, și astăzi nu era o excepție. Ea a fost cea care a inițiat această ieșire. Dar deja, pe drumul spre club, a primit un mesaj de la ea că a întâlnit o prietenă și își cere scuze pentru seara stricat. Știa că întâlnirea cu prietena ei s-ar putea prelungi până dimineața și a decis că totuși va merge în acest club blestemat, va bea un pahar de whisky. Nu se aștepta să o vadă aici pe clienta lui, care nu ieșea din minte de 3 zile. Ai decis că nu mai ai nevoie de serviciile mele? A zâmbit, surprinzându-se că este chiar bucuros de asta. Acum putea să-și permită să flirteze cu o femeie atât de frumoasă. Da, totul era corect. Ea și-a mișcat umărul gol, lăsând să se înțeleagă că nu vrea să vorbească despre asta. Ei bine, era minunat. Înțelegi, etica medicală. Atunci permite-mi să te invit la dans. Muzica este minunată. Angela a eitat câteva secunde, mușcându-și buza de jos, apoi a dat din cap și i-a întins mâna. El a dus-o în mijlocul ringului de dans, unde deja se învârteau câteva cupluri, a zâmbit partenerei sale și a îmbrățișat-o în talie. De la această femeie se răspândea un parfum atât de puternic încât îi era frică să respire, temându-se că ea va observa cât de mult îi place. Se simțea ca un adolescent stângaci lângă ea. Angela simțea muzica perfect. Fiecare moment petrecut cu această femeie îi aducea o bucurie indescriptibilă. Melodia s-a terminat, muzicienii au anunțat o pauză de 10 minute, iar cu o mare dezamăgire, Vadim a condus-o pe Angela la o masă. Dansezi minunat! A ajutat-o să se așeze și, ocolind masa, s-a așezat vis-a-vis. Și tu? Ea a zâmbit brusc cu un zâmbet atât de viu încât l-a doborât complet pe Vadim. Poate să ne tutuim? Da, desigur. Au petrecut timpul în club până la închidere. Angela uitase deja cum este să petreci timp în companie plăcută. Vadim s-a dovedit a fi un interlocutor minunat, inteligent, cu un simț al umorului uimitor, tacticos și atent. Și mai știa să asculte. Angela a fost atât de surprinsă când chelnerul s-a apropiat de ei și le-a spus că se apropie închiderea. Se pare că concertul se terminase cu o oră în urmă, iar ei nici măcar nu observaseră. Capul îi era amețit atât de la vin, cât și de la seara minunată petrecută. Permițându-i să o conducă până la taxi, ea chiar i-a întins obrazul pentru un sărut. Și a fost foarte surprinsă de reacția ei față de acest bărbat. Buzele lui au atins obrazul ei doar pentru o secundă, dar fiorii de la această ușoară, neimportantă atingere au alergat pe tot corpul ei. A fost o seară minunată. Angela! Mă bucur că ne-am întâlnit. Seara a fost cu adevărat interesantă. Au spus la revedere călduros și s-au îndreptat spre case. În casă era întuneric. Nu că Angela se temea de întuneric. Încă din copilărie a decis că a fi frică de ceva este o lux inutil. Dar s-a simțit cumva neliniștită. De obicei, lăsa lumina aprinsă pe verandă. Când te întorci târziu de la muncă și vezi lumina prietenoasă, te simți mai bine. Probabil a uitat. A murmurat pentru sine, râzând prostesc, aproape că a căzut pe o treaptă. Trebuie să beau mai puțin, și-a spus ea, scoțând din geantă cheia și deschizând ușa. Totul părea ca de obicei. Dar un miros puternic de medicamente a lovit-o în nas. Așa mirosea în camera mamei. Angela a căutat întrerupătorul, iar coridorul s-a umplut de o lumină galbenă strălucitoare. Un sentiment de frică animalică a înghețat-o, un transpirație rece și lipicioasă a trecut pe spina ei, apoi a devenit atât de cald încât Angela a încetat să mai respire, s-a prins de gât pentru a-și ajuta să inspire. Inspirație! A vrut să strige, dar nu a putut scoate niciun sunet. În capul ei bătea un singur gând, să fugă. Dar picioarele ei păreau să fie legate de greutăți de 100 de kilograme și nu putea să le miște. Cu un efort incredibil, s-a forțat să se întoarcă și să meargă spre ușa întunericului salvator de afară. I se părea că fiecare pas pe care îl făcea era ca într-o filmare încetinită, iar cei 2 metri până la ușă i s-au părut o eternitate. Ușa s-a închis, iar Angela și-a acoperit urechile cu mâinile,
pentru că timpanul ei era pe cale să explodeze din cauza acestui zgomot asurzitor. A căzut pe scările verandei și cu mâinile tremurânde a căutat un card de vizită pe care dorea să-l arunce de mult, dar, slavă Domnului, după ce l-a răsucit de câteva ori în mâini, l-a aruncat înapoi în geantă. Vadim? El se grăbea prin orașul nocturn, încălcând toate regulile. Bine că traficul pe drumuri era minim la acea oră. După șoptitul tremurător și isteric, a înțeles că s-a întâmplat ceva ieșit din comun. Nu părea să fie o persoană care suferea de schizofrenie. Tot ce a auzit la telefon vorbea despre un complex de simptome complicat. Dar, petrecând seara cu ea, era sigur că era complet sănătoasă. A lăsat mașina la poarta casei de la țară, a deschis poarta și s-a grăbit spre lumina care ieșea de la primul etaj al casei. Angela stătea pe trepte, îmbrățișându-se, ochii ei străluceau cu o lucire nesănătoasă, buza de jos era mușcată până la sânge. Acum chiar părea o nebună. Se uita la el, dar nu-l vedea. A luat-o de mâinile ei înghețate în palmele lui și cu o voce calmă și fermă a spus: "Acum voi număra până la 10. Vei face o inspirație profundă. Și te vei uita la mine. 1, 2, 3. Angela a inspirat și parcă s-a trezit dintr-un vis. A căzut în brațele lui și a început să plângă, iar prin plâns, el a auzit în sfârșit ce o speriase atât de tare. "Hai să mergem." A ajutat-o să se ridice, a luat-o de mână și, fără să-i dea voie să se răzgândească, a deschis ușa de intrare. Coridorul era gol. O candelabru frumoasă lumina spațiul. Angela s-a uitat fix într-un punct, apoi a îndreptat privirea neînțelegătoare spre Vadim. Era acolo. Adevărat. Nu sunt nebună. Nu sunt nebună. S-a prins de mâneca lui, crezând că doar așa îi va putea transmite gândul ei. Am văzut asta. Am văzut. Adevărat. Cred. El a dus-o în hol, a aprins lumina în bucătărie, a pus ceainicul pe foc. Angela stătea pe canapea, cu picioarele sub ea, toată strânsă într-un ghem, și urmărea fiecare mișcare a lui. Crezi că am înnebunit? Nu cred așa ceva. Dar mâine te voi programa la un specialist. Ai nevoie de ajutor profesional. Nu vreau să merg la nimeni. De ce nu poți să mă tratezi tu? În cele din urmă, Vadim a găsit ceainicul și ceaiul, a turnat frunzele aromate cu apă clocotită, s-a așezat lângă ea. Vreau să-mi povestești totul. Bea ceaiul, apoi vom vorbi. Angela a dat din cap, a luat o înghițitură, apoi, dintr-o dată, a pus ceasca pe măsuță, s-a încurcat în pătură și a adunat picioarele și a tăcut. Vreau să dorm foarte mult. Rămâi? El nu se aștepta la o astfel de întorsătură, s-a uitat la ea surprins, apoi a dat din cap și s-a așezat pe marginea canapelei. Ea a suspinat și-a pus capul pe genunchii lui și a închis ochii, adormind instantaneu. Iar el se temea să se miște, ca să nu-i strice somnul. Desigur, avea nevoie să doarmă. Mâine va fi mai bine. Vor putea vorbi. Căutând în buzunar telefonul, s-a uitat la ecran. Era 3 dimineața. Nastia ar fi trebuit să fie deja acasă. Ciudat că nu l-a sunat deloc până acum. A sunat numărul și a acoperit receptorul cu palma, ca să nu o trezească pe Angela, și a început să aștepte. Deja când voia să închidă, a auzit o voce obosită. "Oh, îmi pare rău. Am întârziat cu fetele. Rămân la Olga. Bine?" A fost chiar mai bine. Nu trebuia să explice nimic. "Mâine la muncă." "Nimic. Voi merge de la Olia." A auzit în receptor niște zgomote și un râs prostesc al Nastiei. "Îmi pare rău. Fetele mă așteaptă. Pe mâine." În general, Vadim nu era un bărbat gelos, dar ceva în conversația cu Nastia i s-a părut ciudat, deși el se afla într-o situație pe care cu greu ar putea să-i o explice, dacă Nastia l-ar fi văzut acum. Vadim a închis sunetul, a găsit o poziție mai confortabilă, s-a lăsat pe spătarul canapelei și a închis ochii. Mâinile și picioarele îi amorțiseră. Vadim a ridicat cu greu capul. Îi durea gâtul de la poziția incomodă. A întors capul și, cu grijă, ca să nu o trezească pe Angela, a încercat să-i schimbe capul pe pernă. Fata a suspinat ușor, a îmbrățișat perna și a plâns în somn. Ceaiul se răcise deja. A luat o înghițitură, s-a așezat pe un fotoliu și s-a gândit. Ce știa, de fapt, despre această femeie? Aproape nimic. A venit la el cu o problemă specifică, o halucinație obsesivă alături de delir și o tulburare de gândire. Era sigur că nu era vorba de schizofrenie, ci doar de oboseală cronică, combinată cu o traumă din copilărie. Moartea mamei a trebuit să devină adultă prea devreme. Nu a auzit niciodată ce s-a întâmplat cu tatăl ei, dar bănuia că s-a sinucis,
iar fetița a fost martoră la asta. Mai mult, nu știa nimic. Angela vorbea despre o mătușă. Cel mai probabil, ea a preluat responsabilitatea pentru creșterea nepoatei sale. Acestea erau, desigur, doar presupunerile lui, dar cel mai probabil avea dreptate. Angela s-a mișcat și a deschis ochii. Bună! Bună dimineața! Vadim a zâmbit. Fata arăta atât de adorabil. A vrut să se apropie de canapea, să se pună în genunchi în fața ei, să-i aranjeze o șuviță rebelă căzută pe ochi și să o sărute pe buzele ei pline și delicate. Dar în noaptea aceea a avut timp să se gândească și a decis ferm că va putea să o ajute, iar pentru asta trebuia să stabilească o linie clară între ea ca pacientă și el ca specialist. Mulțumesc! Angela s-a uitat cu încredere în ochii lui. Mulțumesc că nu m-ai abandonat. Probabil acum vei avea probleme acasă. Angela nu a înțeles, dar dorea foarte mult să audă că Vadim nu a fost așteptat acasă în noaptea aceea. Nu te îngrijora, totul este bine. S-a ridicat, s-a dus la mașina de cafea, a apăsat butonul. Trebuie să fac un duș, mă întorc imediat. După aproximativ 10 minute s-a întors în bucătărie. Într-un timp atât de scurt reușise să se schimbe, să se aranjeze. Arăta de parcă noaptea nu s-ar fi întâmplat nimic, în timp ce el se simțea de parcă fusese călcat de un tractor. Se simțea oboseala nopții petrecute în fotoliu. Angela, putem să ne întâlnim la birou? Am cafea foarte bună. Ca și cum nu l-ar fi auzit, Angela a spus, nu voi refuza cafeaua. Vadim a zâmbit obosit, a acceptat băutura fierbinte din mâinile ei. Simțea fizic cum era atras către această femeie și spera că în cabinetul său va putea să se stăpânească și să o ajute într-un fel. Te voi aștepta la 10. E convenabil? Da. Angela l-a condus până la ușă. Voi veni. A tăcut puțin. Îți mulțumesc, dacă nu erai tu. Vom vorbi despre asta puțin mai târziu. Angela l-a urmărit cu privirea până când a dispărut după porți, s-a întors în casă și s-a uitat în jur. Poate că totul i s-a părut după câteva pahare de vin? Nu, ea a văzut totul, așa cum vede acum această canapea. Mă îndreptam spre casă și îmi imaginam cum îi voi aduce tatălui o notă bună la test. Știam că nu-i pasă deloc de cum învăț, dar totuși, de fiecare dată așteptam aprobarea lui. Ușa nu era încuiată. Am des-o și l-am văzut pe tată. Angela s-a oprit, Vadim nu o grăbea. Înțelegea că avea nevoie de timp pentru a-și aduna gândurile și a exprima ceea ce o apăsa de atâția ani. Tatăl s-a spânzurat. Cu propriul său curea, fața lui era distorsionată, iar limba îi ieșise. Această față mi-a apărut în vis timp de mulți ani. Dar acum? Acum nu. Angela a luat o înghițitură de apă și s-a uitat pe fereastră. Nu voia ca Vadim să-i observe lacrimile. M-a luat mătușa, dar după 3 luni a renunțat la mine și am fost dus într-un orfelinat. Când m-au dus, mătușa pur și simplu s-a întors și a intrat în casă. M-a trădat. Ce a fost în orfelinat a fost greu. Știi, copiii sunt atât de cruzii. După ce l-am găsit pe tată, am încetat să mai vorbesc. Poate de aceea mătușa m-a dat. M-a dus la doctori, apoi a renunțat. A decis că dacă voi fi în grija statului, mă vor putea trata gratuit. Fetele mă hărțuiau aproape 3 ani. Îmi puneau ace în pernă, murdăreau intenționat, îmi ascundeau hainele. Băieții îmi băgau degetele sub coaste. Și eu tăceam și îi uram pe toți și pe toate. Apoi a apărut Sveca. Părinții ei au murit într-un accident de mașină. Singura ei bunică nu a putut să-și ia nepoata din cauza stării de sănătate. Când a apărut, am simțit că îi sunt necesară, iar ea mi-e necesară. Stătea pe pervaz, se uita la terenul acoperit de zăpadă. Pur și simplu m-am așezat lângă ea, i-am luat mâna în a mea. Și am stat așa până seara, până ne-au chemat la cină. Așa a început prietenia noastră. Vadim a observat că ultimele cuvinte i-au venit Angela cu ușurință. Vorbea despre această fetiță cu o astfel de duioșie. Se pare că ea era încă cea mai apropiată persoană pentru ea. Dacă nu ar fi fost Sveca, cu care brusc am vrut să împărtășesc trăirile mele și să o ajut să-și rezolve problemele ei, probabil că nu aș fi vorbit niciodată. Educatorii și psihologii au renunțat de mult, crezând că nu voi putea depăși trauma mea, dar ea a reușit. La început, ne scriam bilețele, iar apoi, brusc, am început să vorbesc în șoaptă, temându-mă de propria mea voce. Știi, noi încă suntem prietene. Ea este singura care știe despre problema mea, în afară de tine. A făcut din nou o înghițitură de apă și s-a uitat la el așteptând. M-am simțit mult mai bine. Fata s-a ridicat,
și-a scuturat capul, ca și cum ar fi vrut să scape de trecut. Și ce spune prietena ta? Ea spune că trebuie să mă odihnesc. Și are dreptate. Ești doar obosită. Te programezi singură. Îți voi prescrie antidepresive ușoare și somnifere. Crezi că nu sunt nebună? Vadim a zâmbit. Sunt sigur. Ceva a provocat amintirile tale. Vom analiza asta împreună. De îndată ce ușa s-a închis în urma Angela, Vadim s-a așezat pe canapea și a sunat-o pe Nastia. Salut! Îmi pare rău. Ai sunat? Am avut un client. Da, totul este în regulă. Am înțeles. Cum a fost? Excelent. Mă voi întoarce seara și îți voi povesti totul. Poate ar trebui să vin să te iau? Nu, nu e nevoie. Ne vedem acasă. Așa părea că totul este ca de obicei, dar Vadim nu putea scăpa de sentimentul că a ratat ceva în relația lor. Cu câteva zile în urmă, era sigur că Nastia era aceea unică cu care vrea să-și petreacă viața. Acum simțea o tensiune între ei. Dar nu putea înțelege ce se întâmplă, așa că, în cele din urmă, a decis că doar își caută scuze. Înțelegea perfect că era atras de o altă femeie. După câteva sesiuni, a anulat 2 întâlniri și s-a îndreptat spre casă. Dimineața nu a reușit să ajungă acasă, iar acum avea un singur dorință, să facă un duș, să se bărbierască și să se schimbe. A deschis ușa și a văzut în hol adidași străini. Are Nastia oaspeți? De ce nu a spus nimic? Și de ce este acasă atât de devreme? A trecut în dormitor, a deschis ușa. Era amuzant. Abia și-a stăpânit dorința de a râde. Vadim, așteaptă. Nastia a ieșit din pat, în care nu era singură, și a aruncat o foaie de pat pe corpul gol și a alergat după Vadim în bucătărie. Vadim, nu ai înțeles totul greșit. S-au întors la sunetul ușii închizându-se. Ba da, am înțeles totul corect, Nastia. A turnat apă și a băut un pahar întreg. Nastia tăcea, apoi a dat din umăr și a scuipat cu furie. Ce ai vrut? Să stau ca o soție ascultătoare, așteptându-te acasă, în timp ce tu te ocupi de gândurile altora? Când am ieșit ultima dată undeva? Practic striga, cu ochii fulgerând de furie. Mă voi întoarce mâine și sper că atunci nu vei mai fi aici. Vadim, așteaptă. A prins mâneca lui. Așteaptă, hai să vorbim. Nu este nimic de discutat. A scuturat mâna ei și a ieșit din apartament. Și abia în mașină Vadim a realizat ce s-a întâmplat. A dat cu capul înapoi și a râs. Dumnezeule, așa trăiești cu o persoană, crezi că este aceea unică, iar apoi, bam, și se dovedește că te-ai înșelat și nu simți nimic pentru acea persoană, în afară de o obișnuință prostească de a fi împreună. Ceea ce a văzut a fost o pictură în ulei, iar el, în esență, ar trebui acum să simtă durerea trădării, pierderii, trădării femeii iubite, dar în afară de ușurare, nu simțea nimic. A pornit mașina și s-a îndreptat spre cel mai apropiat hotel. Ochii erau grei de oboseală, trebuia doar să se întindă în pat și să închidă ochii. Angela a parcat mașina în garaj. A apăsat butonul de blocare. Salut, drăguțule, ce mai faci? Totul bine, sunt aproape acasă. Ce ai făcut ieri? Nimic. Am fost la un club de jazz, apoi m-am culcat. Angela a ezitat să-i povestească lui Sergi despre noaptea de ieri, dar apoi a decis că nu-l va deranja, deci probabil că ar trebui să-i povestească despre viziunile ei. Nu. Acum va face o baie fierbinte și se va culca. A căutat în geantă pastilele pe care îi le prescrisese Vadim și pe care le cumpărase pe drum spre casă. Înțeleg. Sergi a tăcut. Ești sigură că ești bine? Desigur, dragule. Mi-a fost dor de tine. Și mie, soare. Mă voi întoarce în curând. Ce planuri ai pentru seară? Mă voi culca devreme. Excelent! Odihnește-te! Ai auzit? Aha, o tânără brunetă s-a ridicat din pat și, fără să-i pese de nuditatea ei, s-a apropiat de Sergi și i-a învăluit gâtul cu brațele. Se pare că soția ta îți pune coarne cu acest psiholog al minții. Proastă! El i-a respins mâinile și s-a așezat pe pat. Fata și-a umflat buzele de silicon și, apropiindu-se de iubitul ei, s-a așezat pe genunchii lui. Ei bine, drăguțule, nu te supăra, doar am glumit. Acest psiholog ne-a stricat toate planurile. Sunt deja obosit să joc aceste jocuri. Ei bine, drăguțule, mai așteaptă puțin. Cu o zi mai devreme, cu o zi mai târziu, ne va fi chiar în avantaj. Exact el ne va ajuta. Crezi? Desigur. Încă puțin și el însuși o va trimite la tratament. Ei bine,
poate ai dreptate. Sergi i-a prins bărbia și a sărutat-o pe buze. Hai, drăguță, fă-i bine iubitul tău. A lăsat-o să se aplece și s-a întins pe pat. Fetei nu i-a trebuit o a doua invitație, știa ce și cum îi place. Angela s-a trezit de la sunetele străine care veneau din bucătărie. Nu, doar nu asta. A luat pastila. O altă noapte teribilă nu va rezista. Angela, în întuneric, a căutat telefonul și a apăsat butonul de apel Alo. Vadim nu a realizat imediat cu cine vorbește. A venit din nou. Aud pașii lui, a auzit el la telefon. Așa. Calm, somnul a dispărut ca prin magie. Închide ușa dormitorului. Și așteaptă-mă. Pot să intru în casă? Nu m-am încuiat. Acolo, puțin mai departe de porți, este o poartă. Este deschisă. Aha, am înțeles. Așteaptă. Angela, deschide, sunt eu. Vadim a bătut ușor la ușa dormitorului. Ușa s-a deschis, iar în deschidere a apărut o față speriată. A intrat în dormitor, a privit în jur, s-a uitat la fata palidă. În casă nu este nimeni. Ai luat pastile? Da. Nu înțeleg starea ta obsesivă, a spus el, trecându-și mâna prin păr. În afară de faptul că Angela își imagina peste tot curea cu care s-a spânzurat tatăl ei, nu spunea nimic despre imaginea clinică. Era un caz complet neclar. De ce tocmai atunci, când era singură? Cu o astfel de simptomatologie, aceste viziuni nu puteau fi sub controlul ei. Ar fi trebuit să apară indiferent dacă era acasă sau lângă ea soțul. Hai să mergem. A luat-o de mână și au coborât împreună la bucătărie. Nu înțeleg. Uită-te atent. Poate că ceva s-a schimbat după ce ai adormit. Angela s-a uitat la Vadim neînțelegător, dar a dat din cap și a început să examineze bucătăria. Nu, nimic nu s-a schimbat. Ești sigură? Uită-te din nou. Ești sigură. Bine, nu te stresa. Trebuie doar să înțeleg pentru mine. Ce anume? Nu contează. Mă servești cu cafea? Da, desigur. Angela și-a strâns mai bine cordonul halatului și s-a întors de la el, scoțând ceștile. Idiotă! Sergi stătea în umbra copacilor și se uita cu furie la figurile din spatele feronierelor. Dacă acest psiholog va veni la ea în fiecare noapte, nu va putea continua ceea ce a început. Da, el credea că în aceste 3 zile va finaliza ceea ce a planificat. Se pare că va trebui să se întoarcă din călătorie mai devreme. Cu el, soția lui nu va mai suna acest salvator care se grăbește să ajute. Sergi a dat cu piciorul în mărul și s-a îndreptat spre mașina pe care o lăsase pe drum în tufișuri, ca nimeni să nu-l observe. Ei bine, drăguțule, nimic nu iese. Acest nu a reușit să găsească un epitet, așa că a dat pur și simplu cu piciorul în scaun, iar acesta a căzut cu zgomot pe podea. Hai să mergem la culcare. Mă săturasem de aceste ieșiri nocturne. Mâine mă voi întoarce acasă. Astfel voi putea controla complet Angela. Deja mâine? Dar ai spus. Așteaptă, drăguță. Încă puțin și nu ne vom mai despărți. Fata brunetă s-a agățat de gâtul lui Sergi. Nu mai vreau să aștept nicio clipă, dar mai așteaptă puțin, dragă. El a ridicat-o de sub fund și a dus-o în dormitor. Sergi nu se putea numi un muncitor. Toată cariera lui a fost construită doar datorită soției sale. S-au cunoscut acum 7 ani. O fată frumoasă, pur și simplu nebunește, stătea cu o prietenă la o masă vecină și râdea. Într-un moment, privirile lor s-au întâlnit și s-au oprit una asupra celeilalte câteva secunde. Fata a privit timid în jos și a șoptit ceva prietenei ei. Aceasta s-a întors și i-a zâmbit lui Sergi. Nu a așteptat invitația, s-a dus la masa lor. Așa a început cunoștința lor. Fata frumoasă se numea Angela. Locuia împreună cu prietena ei într-o cameră la cămin, lucra seara, traducând texte din engleză. Atunci, acum 7 ani, s-a îndrăgostit cu adevărat de ea. Era o fată din orfelinat, își construia singură viața, bazându-se doar pe sine și pe nimeni altcineva. O admira pe această fată, o venerase, iar apoi mătușa, despre care nici nu știa, a lăsat nepoatei sale o moștenire uriașă. Așa cum s-a dovedit mai târziu, ea a renunțat la nepoata ei mică atunci când aceasta a rămas fără părinți. Angela nu-i plăcea să vorbească despre trecutul ei, despre moartea tatălui, mai exact, despre circumstanțele morții lui Sergi a aflat mult mai târziu. Ei bine, Angela și Sergi erau căsătoriți de 2 ani. Ea își construia cariera, având ca început moștenirea mătușii. El se muta din firmă în firmă, nefiind niciodată prea mult timp la un loc. Angela se simțea tristă,
zâmbind când el venea de la un alt interviu și își ridica mâinile în semn de neputință. Nu-i nimic, dragule, vom reuși. Apoi, totul s-a așezat cumva. Angela își construia propria afacere, făcând legături. La cererea ei, l-au angajat într-un mare holding de construcții și, ciudat, acolo a rămas. Mai mult, a început să avanseze pe scara carierei. În ce moment a devenit el neinteresant pentru ea? Nici el nu știa. Probabil în acel moment când a încetat să-l admire. Era atât de mândră de succesele și realizările ei, încât a încetat să-l mai vadă. Sau poate pasiunea a trecut. Nu, el o iubea în felul lui. Nu era prost. Înțelegea perfect că tot ceea ce avea acum era doar datorită ei. Apoi l-a întâlnit pe Iaroslava. Iaroslava a venit la ei în birou pentru a se angaja secretară. Fără experiență, fără minte, dar cu o figură de fotomodel și o privire admirativă când răspundea la întrebările lui. L-a angajat imediat, acolo, în sala de ședințe, ridicându-i fusta scurtă fără să-i scoată chiloții dantelă. Oh, ce fund avea! L-a luat ca asistentă personală, înțelegând perfect că nu-i poate oferi niciun ajutor în muncă. Și de ce i-ar trebui ajutorul ăsta, când câștiga mult mai mult? La început, îi era rușine față de Angela, apoi a decis că doar ea era de vină că a încetat să se mai intereseze de el ca femeie. Relația lor dura deja 3 ani. Iaroslava, desigur, insista pe divorț, iar el înțelegea perfect că ar putea pierde tot ce are dacă divorțează. Ar rămâne doar cu fundul gol și, cu siguranță, Iaroslava nu ar mai rămâne cu el după asta. Planul de a obține totul a venit abia acum 6 luni, când soția lui, într-un moment de revelație, i-a povestit despre moartea tatălui ei. Nu chiar așa. Eram într-un centru comercial. Alegeam un costum nou pentru el. Soția lui avea un gust impecabil. Deci de unde ar fi putut să-l aibă o fată dintr-un orfelinat? Și atunci Angela s-a palidit și s-a agățat de cotul lui. A murmurat ceva și a început să se prăbușească. Și abia apoi, acasă, s-a descoperit că în raionul de curele a văzut acel brâu, sau unul foarte asemănător, pe care tatăl ei s-a spânzurat odată. Văzând cum își pierde cumpătul soția lui, Serghei a realizat brusc că are un punct slab, pe care, dacă îl lovești, poți obține multe. Iaroslava l-a ajutat să construiască un plan pentru a o înnebuni pe soția lui, a o ascunde într-un spital de psihiatrie și a obține toți banii ei, casa și tot ce a lăsat mătușa ei, răscumpărându-și păcatele. Da, a fost crud. Dar nici să renunțe la ceea ce aveau acum, Serghei nu voia. A doua zi a cumpărat acel brâu și împreună cu Iaroslava au început să pună în aplicare planul. Și s-a dovedit a fi mai simplu decât simplu. Doar câteva ori să pună brâul pe masa din bucătărie, când soția lui dormea, și să facă astfel încât să-l vadă, iar apoi să-l ascundă din nou până la următoarea dată. A văzut cum ochii ei se umpleau de frică și a simțit chiar o oarecare plăcere. La limita dorinței, îi plăcea să simtă puterea sa asupra ei. Și Iaroslava se bucura când el îi povestea despre succesele sale. Știa că s-a programat la psiholog. A găsit un card în poșetă. Tocmai acele 3 zile ar fi trebuit să fie sfârșitul întregii epopei. Soției era din ce în ce mai rău. O apăsa o frică atât de sălbatică. O frică animalică atât de sălbatică. Pupilele se dilatau, nu putea respira. Știa că dacă va chema ambulanța în orice moment, ei vor diagnostica o evidentă nebunie și o tulburare mentală. Se bazau pe aceste 3 zile, dar acel psiholog a stricat totul. Dar nu-i nimic, mâine se va întoarce acasă dintr-o călătorie imaginară și de îndată ce se vor culca. Scuză-mă, te-am scos din pat din nou. Nu am dormit. Vadim a mințit, dar nu-i mai trebuia ca ea să se simtă vinovată din cauza asta. Spune-mi despre soțul tău. Despre Serghei? De ce? Ei bine, dacă mă rog. Angela s-a așezat mai confortabil la masă. Ne-am cunoscut într-o mică cafenea. Acolo beam adesea cafea după cursuri cu Svelana. Niciodată nu am fost lipsită de atenția bărbaților. Probabil de aceea mi-a fost atât de greu în orfelinat. Fetele mă urau. În clasele superioare mă închideau în toaletă. Băieții mă băteau. Nu voiam să mă împrietenesc cu ei. Asta le afecta mândria. Eram o paria. Apoi, când am ieșit din acele ziduri gri, a început o viață nouă. Învățam, lucram, ne bucuram de viață și ne făceam planuri. Svelana era întotdeauna deschisă, știa să facă cunoștințe, întotdeauna era zgomot, o mulțime de prieteni, cunoscuți. Nu eram împotrivă, învățam în sfârșit să trăiesc din nou și îmi plăcea. Și Serghei era atât de galant, atât de frumos, nu semăna cu cunoscuții noștri, recita poezii, îți dai seama? Nimeni nu mi-a citit vreodată poezii, iar el le recita.
Totul s-a întâmplat atât de repede. Am închiriat un apartament, am vorbit despre nuntă. Îl iubești? Da, a răspuns ea atât de repede, încât Vadim a înțeles că îi dorește foarte mult să creadă în asta. Înțelegi? Nu totul a fost atât de simplu cum mi-aș fi dorit. Am muncit din greu pentru fericirea mea, nu am dormit nopți întregi. Am lucrat la 3 locuri de muncă. Voiam o familie, copii și Serghei și el. Nu-i mergea bine cu munca. Nu știu de ce, poate că îi lipsea perseverența, cine știe. Apoi s-a dovedit că singura rudă care mi-a mai rămas a lăsat o moștenire pentru mine. Mătușa. Da, după ce m-a abandonat, s-a căsătorit, a plecat în străinătate, nu știu ce și cum a fost acolo. Dar nu a avut copii. Soțul a murit cu 1 an înainte de moartea ei. A murit singură, iar știi, dacă m-ar fi găsit mai devreme, i-aș fi iertat. După moartea tatălui, am fost într-o stare de șoc, toți m-au ignorat. Am fost singură, complet singură, dacă nu era Svelana. Dar nu, niciodată nu am purtat ranchiună față de ea. Până la urmă, nu era obligată. Dar, în cele din urmă, am devenit moștenitoarea unei averi imense, am deschis propria firmă, am investit ceva în acțiuni, am cumpărat o casă. Desigur, nu mai există pasiunea de altădată, dar el mă iubește. Adevărat, nu mai recită poezii. Angela a zâmbit gândurilor ei. Știe Serghei despre ale tale? Ei bine, despre ceea ce vezi. Vadim încă nu putea să-și ierte faptul că au trecut la tu. Îi era foarte greu să nu amestece relațiile personale cu cele profesionale. Dar nu mai era cale de întoarcere. Trebuia să se adapteze circumstanțelor. Nu știe. Despre trecutul meu vorbim rar pe această temă. I-am spus imediat că am crescut fără părinți. Mi se pare chiar că din cauza asta am început să-i plac mai mult. Și despre tată nu aș vrea să-i povestesc. E ceva ce aș vrea să uit. Înțelegi, fața lui îmi stă și acum în fața ochilor. Așa s-a întâmplat. A trebuit să-i povestesc. Și când au început halucinațiile? Angela și-a mușcat buza. Ei bine, probabil că exact după acel incident. Ce incident? Alegem un costum pentru Serghei. Se pregătea o întâlnire foarte importantă și în raionul de maroinărie alegeam o curea pentru el, iar apoi am văzut una foarte asemănătoare cu cea. Angela s-a oprit, a mers prin cameră și s-a oprit în fața lui Vadim. Am avut un atac de panică. Am pierdut cunoștința. Exact după acel incident i-am spus totul lui Serghei. Așa, când s-a întâmplat asta? Acum 6 sau 7 luni. Nu mă amintesc exact. Vadim s-a gândit. Așa, trebuie să dormi. Ne întâlnim mâine. Trebuie să fiu la birou. Pot veni doar după muncă. Perfect, te voi aștepta. Pleci? Da, Angela și-a mușcat din nou buza. Vadim a simțit o dorință acută de a săruta acea buza inferioară, de a-i simți gustul în gură. S-a apropiat de Angela, a luat-o de mână, a trecut ușor degetul de la încheietură la palmă. Apoi, ca și cum și-ar fi amintit ceva, i-a eliberat mâna și s-a retras brusc. Doamne, ce face? Trebuie să o ajute să facă față problemelor ei. Ea este pacienta lui. Toate acele nopți nedormite. Și încă Anastasia. Ciudat, chiar simțea o ușurare de la despărțirea lor, deși cu puțin timp în urmă se gândea să-i facă o propunere. Ei bine, desigur, nu se aștepta la o astfel de trădare din partea ei, iar el este un specialist certificat cu mulți ani de experiență. De ce nu a observat nimic, deși ar fi trebuit? A început să lipsească adesea cu prietenele. S-a tuns, s-a vopsit blondă strident, ceea ce, de altfel, îi stătea bine. Și în pat, în ultima vreme, nu le-a fost prea bine. O chinuiau migrenele. El le atribșea oboselii și muncii. Da, naiba cu ea. Totul e spre bine. Bine că a aflat despre asta acum, nu după nuntă. Poate rămâi? Mi-e frică să rămân singură. Scuză-mă, trebuie să plec. Angela a suspinat și a început să-l conducă. Pe curând, Angela. Încearcă să dormi. Da, desigur. Vadim mergea pe autostrada nocturnă și se gândea. Un singur fapt îl deranja. Că Angela a început să aibă halucinații doar când era singură și doar noaptea. Interesant. Și cum se comportă soțul ei față de soție? Desigur, acel incident din magazin a provocat primul atac, dar este atât de rar. Doar 5% dintre pacienți sunt predispuși la halucinații vizuale. Trebuie să o programeze pe Angela pentru o examinare a părții temporale a creierului. Asta ar explica multe.
Atunci ar putea corecta tratamentul, să se adreseze chirurgilor. Dar Angela arată complet sănătoasă. Niciun semn, în afară de faptul că îi apare acel blestemat brâu. Deodată și-a amintit un caz vechi al unui coleg de clasă. O perioadă au închiriat împreună un birou, au avut o practică comună. Da, bine, nu credeai că așa ceva s-ar putea întâmpla cu Angela? A încuviințat din cap, ca și cum și-ar lua gândurile în serios, și a accelerat. Nu a reușit să adoarmă. A umblat din colț în colț prin camera de hotel, apoi și-a pus sacoul și a ieșit în hol. Ceasul arăta 7 dimineața, până ajungea la birou, până la 1, alta. Roma, salut! Oh, suflet pierdut, salut, salut! Te-ai gândit la mine, înseamnă că ai nevoie de ceva. Ai dreptate, ca întotdeauna. Trebuie să instalezi camere în casă, dar așa încât nimeni să nu știe. Mă ajuți? Da, nu-i problemă. În ce te-ai mai băgat? Îți voi spune când ne vedem. Când pot să vin la tine? Sunt la muncă, vino. Într-o oră voi fi acolo. Vadim a scos telefonul și s-a uitat la ceas. Doamne, sper că are dreptate, dar Angela trebuie trimisă la examinare. Ce păcat că ea este pacienta lui. În alte circumstanțe, ar fi folosit tot farmecul său pentru a cucere această femeie, dar, pe de altă parte, ar putea să-i trimită flori doar pentru a-i face ziua mai plăcută. Angela și-a băgat nasul în buchet și a zâmbit. A uitat cât de plăcut este când primești flori. La începutul relației lor, Serghei îi făcea gesturi de atenție, îi aducea flori, mici cadouri plăcute, iar apoi, cumva, totul a început să scadă. Dimpotrivă, acum avea ocazia să se bucure reciproc de mici plăceri, cu sau fără motiv. Chiar și cadourile de ziua de naștere și alte date importante le discutau între ei, așa că nu existau surprize. Naiba, cât de plăcut este! Vadim îi plăcea, ca prieten, ca bărbat. Când noaptea trecută i-a prins mâna în a lui, a simțit cum un fior plăcut i-a străbătut pielea. Nu, îl iubea pe soțul ei sau nu? Sau din dragoste și pasiune a rămas doar obișnuința și atașamentul? Nu mai petrecuseră atât de mult timp împreună. El întârziase mereu la muncă, uneori chiar dormea la birou, iar ea era mereu singură. Toate momentele rare în care reușeau să fie împreună le petreceau în pat. Era o mare obligație. De mult nu mai simțea pasiune pentru el, cum de nu a observat. Când a trecut? De ce nu a tras semnalul de alarmă? Dar față de Vadim simțea o atracție. Era stupid să neagă evidentul, iar ieri el a privit-o așa. Era sigură că el o va săruta acum, dar ceva l-a împiedicat în ultimul moment și s-a retras de la ea, iar ea și-a dorit foarte mult ca el să facă asta. A suspinat din nou și și-a îndreptat atenția spre muncă. Cu siguranță îi va spune mulțumesc când se vor întâlni. Da, dragule. Apelul soțului a întrerupt-o pe Angela din muncă. Ce mai faci? Totul e minunat, iubitul meu. Ești sigură? Ai o voce obosită. Ah, am dormit prost noaptea trecută. Ce s-a întâmplat? Probabil că ar trebui să-i spun totul. Poate că nu va mai întârziat atât de des la muncă. Căci atunci când este aproape, nu există halucinații, ele nu o mai urmăresc. Da, nimic serios, când ajungi acasă, îți voi spune totul. Și de aceea te sun. Mi-a fost atât de dor de tine, încât am decis să nu mai aștept dimineața de mâine și voi pleca deja astăzi. Adevărat, voi ajunge târziu noaptea, dar după miezul nopții voi putea să-mi îmbrățișez soția iubită. Angela ar fi trebuit să simtă bucurie și ușurare, dar s-a prins că acum nu va putea să-l sune pe Vadim pentru a o salva de coșmarurile ei nocturne. Serghei se întoarce în această noapte. Nu te voi mai deranja în mijlocul nopții. A spus-o cu atât regret încât s-a speriat de reacția ei la acest mesaj. Angela? A tresărit chiar. În afară de Svelana, nimeni nu i s-a mai adresat vreodată așa. Mama doar. Dar a fost atât de demult. Aproape că uitase vocea ei bâlândă. S-a întors la sunetul vocii lui și l-a privit cu ochii plini de lacrimi. Ești supărată din cauza a ceva? Pot să-ți spun tot ce gândesc. Trebuie să-mi spui tot ce gândești. Numai așa te pot ajuta. Nu sunt sigură că vreau întoarcerea soțului. Dar asta e tot. Și-a exprimat gândurile. Pur și simplu nu știa să mintă nici pe cei din jur, nici pe ea însăși. O atrăgea acest bărbat. Și toată ziua, în loc să se ocupe de facturi și tabele, s-a gândit la Vadim. S-a apropiat de ea, a privit-o direct în ochi. De ce? Mi-ar fi dor de tine. M-am obișnuit cu tine. Nu știu cum să spun. A făcut un pas spre ea,
A îmbrățișat-o pe umeri, a privit-o în ochi și a văzut așteptarea tăcută, continuarea. S-a aplecat și a atins buzele ei, iar ea parcă aștepta să fie sărutată. Buzele s-au deschis, lăsându-i loc limbii, a simțit gustul ei. Capul i s-a învârtit, a tras-o și mai aproape, ea s-a lipit de pieptul lui. Mâinile s-au ridicat și s-au lăsat pe gâtul lui. A suspinat și a răspuns la sărutul lui atât de pasional și fierbinte, încât el abia s-a putut stăpâni să nu o apuce și să o ducă pe canapea. Angela s-a retras puțin de el. Buzele erau umflate de săruturi și păreau și mai seducătoare decât înainte. Doamne, ce facem? Nici el nu înțelegea cum s-a întâmplat că a pierdut controlul. Scuză-mă! A slăbit îmbrățișarea, dar nu a putut să o lase complet pe Angela. A mângâiat-o pe obrașul catifelat, a aranjat un șuviță care ieșise din loc. Ai încredere în mine? Da, acum voi spune un lucru. Poate suna absurd și totul poate fi complet diferit. Dacă greșesc, îmi cer scuze, dar sper că am dreptate. Dacă nu, va trebui să faci o examinare pentru a afla cauza halucinațiilor tale. Nu înțeleg nimic. A luat-o de mână, a așezat-o în fotoliu, s-a așezat lângă ea, a privit-o în ochi și a sărutat-i vârful degetelor. Mi se pare că cineva te înnebunește intenționat. Angela, neînțelegând, l-a privit pe Vadim. Tot ceea ce vezi, totul este orchestrat și mă tem că soțul tău este implicat în asta. Angela și-a scos mâinile și s-a ridicat din fotoliu. Ce spui? Cum ți-a venit o astfel de idee? Înțeleg, pare o nebunie totală. Cu mult timp în urmă, o femeie s-a adresat unui prieten de-al meu, psiholog practicant. Îi părea că aude plânsul copilului ei nenăscut. Dar îl auzea doar atunci când era singură. Tu vezi și tu viziunile tale doar noaptea. Înțelegi, când o persoană este bolnavă, este predispusă la astfel de atacuri, indiferent de timp și loc. A pierdut-o pe fiica ei. Fetița s-a născut moartă. A fost o traumă profundă care, desigur, a afectat starea ei psihologică. Dar a început să audă plânsul copilului doar atunci când soțul ei a decis să ceară divorțul, iar între ei a început o luptă grea pentru împărțirea bunurilor. Soțul ei a vrut să o înnebunească pe fosta lui soție, astfel încât să o închidă într-un spital de psihiatrie și să obțină toate bunurile fără niciun proces. Angela l-a ascultat fără să-l întrerupă, dar din privirea ei a înțeles că nu crede niciun cuvânt din ceea ce spune. Totul s-a descoperit întâmplător. O cameristă care făcea curățenie în dormitorul stăpânei a găsit un emițător sub covor, unde nimeni nu se uitase vreodată. Acesta transmitea sunetele copilului plângând. Dar asta nu poate avea legătură cu cazul meu. Poate. Dar lasă-mă să mă conving singur de presupunerea mea. Și ce vrei de la mine? Vadim s-a ridicat, a deschis sertarul biroului și a scos câteva camere mici. Uite, acestea sunt camere. Ele transmit semnal pe un canal specific. Le vom conecta la telefonul tău. Va trebui doar să le instalezi în toată casa. Unde te urmăresc cel mai des halucinațiile? În bucătărie, în coridor, altundeva nu. Și unde este de obicei soțul tău în acest timp? Ei bine, de obicei întârzie. Nu m-a văzut niciodată în această stare. Doar recent. A dormit pe canapea, a venit târziu și nu m-a trezit. Poți instala camerele până vine soțul? Nu știu. Angela și-a lins buzele, care își aminteau încă gustul sărutului lui. Sunt sigură că te înșeli. Soțul meu nu ar face niciodată așa ceva. Și de ce i-ar trebui? Mă iubește și cu siguranță nu are de gând să ceară divorțul. Angela, aș fi foarte fericit dacă m-aș înșela. Da. Bine, în continuare, dacă accept, nu sunt sigură că voi putea să fac asta singură. Îți voi spune totul. Vino aici. Aproape o oră le-a arătat și le-a explicat cum să folosească echipamentul corect. Angela s-a băgat în pat, a apăsat pe pictograma din telefon pentru a activa programul și a început să aștepte. Ea însă și nu înțelegea cum a acceptat toate acestea. Doamne, ce prostie! Serghei nici măcar nu s-a gândit la așa ceva. O iubește! Da, poate că relația lor nu este aceeași ca acum 7 ani, dar așa este la toți. E normal. Și cât timp ar trebui să aștepte? S-a lăsat pe pernă, a pornit televizorul și a dat volumul la maximum pe telefon. După 2 ore, era deja complet convinsă că face o prostie, în loc să se culce. S-a schimbat în pijama, a oprit televizorul și s-a înfășurat în pătură moale. Se întinsese deja să oprească programul, dar ceva a oprit-o. Bine, voi mai observa puțin. La urma urmei, va putea vedea când va veni Serghei și se va pregăti pentru întoarcerea lui.
Se simțea rușinată pentru slăbiciunea de un minut cu Vadim, pentru că totuși l-a lăsat să o convingă să participe la această aventură cu camerele, dându-i astfel lui Vadim de înțeles că nu poate avea încredere în propriul ei soț. Ce este asta? A murmurat Angela, văzând lumina mișcătoare a unei lanterne care se mișca pe coridor. Lumina s-a oprit lângă hol, apoi a continuat drumul spre bucătărie. Lumina a tremurat, s-a oprit la masă și nu s-a mai mișcat. Apoi a văzut o umbră în acea lumină. Umbra făcea ceva. Angela nu înțelegea ce anume. Fata și-a ținut respirația, temându-se să nu sperie acea umbră, deși înțelegea perfect că se află pe etaje diferite ale casei. Apoi lanterna a început din nou să se miște, s-a întors în coridor și a ieșit din casă. Angela s-a așezat în pat și se lupta cu dorința de a-l suna pe Vadim. Nu înțelegea deloc ce se întâmplă, dar într-un singur lucru avea dreptate. Cineva o înnebunește intenționat. Lumina lanternei a apărut din nou în coridor, apoi a trecut în bucătărie, ceva a căzut, Angela a tresărit de surpriză. Exact aceste sunete o trezeau de obicei în mijlocul nopții și mergea să verifice ce se întâmplă. Și-a ascuns telefonul sub pernă, și-a pus un halat și a început să coboare scările. Nu simțea frică. O liniștea gândul că Vadim vede departe același lucru. Mergea pe scări și își repeta în gând, să arate frica, să se sperie, chiar dacă nu era frică. A găsit întrerupătorul și lumina puternică a inundat bucătăria. Ieri, ceea ce a văzut ar fi adus-o pe Angela în groază, iar acum se uita la brâu, atârnat de candelabru, și nu simțea nimic, în afară de durerea sufletească. A uitat complet că trebuia să joace groaza. A făcut un pas spre brâu. A vrut să scoată acel blestemat șnur de piele, să găsească proprietarul lanternei și să-l sufoce mult timp. Cât a stat așa, Angela nu știa. Apoi și-a amintit cuvintele lui Vadim. A întins mâna la gură, a simțit cu spatele peretele și a început să se lase încet pe podea. I-au spus că trebuie să-și imagineze frica, dar nu i-au spus cum să facă asta. Toate acele momente în care credea că vede cu adevărat această imagine doar în imaginația ei, îi era cu adevărat frică. Dar nu-și amintea de ea în acel moment. Și actrița era o proastă. Ce ar trebui să facă acum? Să-și piardă cunoștința? S-a târât spre ușă, încercând să tremure ca o frunză de aspen. Apoi s-a ridicat în picioare și a alergat în sus, în dormitor. A închis ușa pe cheie, a căutat telefonul sub pernă și s-a uitat la ecran. Din cămară a ieșit Serghei. Cu o mișcare calmă a scos brâul de pe candelabru, a mormăit pentru sine, a turnat liniștit o păhărel din brandiul său preferat, a făcut un gest care semăna cu un toas și a băut dintr-o dată, a spălat păhărelul și l-a pus la loc, apoi a stins liniștit lumina și, trecând pe coridor, a dispărut pe ușă. Nemernic! Cum a putut să-i facă așa ceva? E inuman! Angela era pe cale să-l sune pe Vadim, când ușa de la intrare s-a închis cu zgomot. Serghei a aprins lumina, a intrat liniștit în casă cu o valiză de călătorie pe care o lua întotdeauna în călătorii de afaceri. A lăsat geanta, s-a dus în dormitor. Angela a auzit cum a tras de mânerele ușii, a stat câteva secunde și a coborât din nou, așezându-se confortabil pe canapea. Cel mai probabil, acum va adormi pur și simplu, iar dimineața va fi bâlând și grijuliu. Telefonul a vibrat. Vadim suna. Da. Angela aproape că nu-și auzea propria voce. Atât de frică era să nu o audă Serghei. Am văzut tot. Ai reușit să apeși pe înregistrare? Da. Excelent. Ne putem vedea dimineața? Te voi suna. A închis. Nu voia să vorbească cu nimeni. Trebuia să proceseze ceea ce a văzut. Bine să presupunem că Serghei a decis să o înnebunească. Dar de ce? Totul merge bine între ei. Nu se despart. Nici măcar o aluzie la asta nu există. Care sunt motivele lui? De ce? E sadic? Nu a reușit să adoarmă în noaptea aceea. A stat întinsă și s-a uitat la tavan. În suflet avea o goliciune atât de mare. Chiar și conștientizarea că nu este nebună nu o făcea să se simtă bine. Iubirea mea, dormi? A auzit vocea lui Serghei și și-a întors capul spre sunetul vocii lui. Nici măcar nu s-a mișcat, doar s-a uitat la ușă. El a bătut din nou și a tras de mânere. Angela s-a ridicat, a deschis ușa și s-a întins în pat, întorcându-se cu spatele la soț. El s-a așezat lângă ea, s-a aplecat, a sărutat-o pe umărul gol. Scuză-mă dacă te-am trezit. Am ajuns târziu. Dormitorul era închis. Ce se întâmplă? De ce ai închis ușa? Ce voiai să-mi spui? Dumnezeule! Poate că nu se poate să o privești în ochi și să minți? Niciun mușt nu s-a mișcat. O grijă atât de sinceră pentru ea.
A simțit o greață. Ea a sărit în picioare și s-a aruncat în baie. Iubita mea, ce se întâmplă? Ești bolnavă? Sergei a îmbrățișat-o cu atâta duioșie pe soția sa și a așezat-o în poala lui. Știi, mi se pare că înnebunesc. Despre ce vorbești, draga mea? Îl văd. Pe cine? Tatăl? Tatăl? Vadim a mutat-o pe pat și a privit-o cu atenție. Ei bine, nu chiar tatăl. Văd o curea de care s-a spânzurat. Îmi apare mereu în fața ochilor. E atât de înfricoșător, parcă tatăl îmi propune să fac același lucru. Înțelegi? Draga mea, ai nevoie de un specialist. De ce nu mi-ai spus mai devreme despre asta? Te-aș putea ajuta. Nemernic! Cum joacă? Dacă nu ar fi văzut cu ochii ei cum pregătește această scenă, nu ar fi crezut niciodată. Dar eram sigură că mă voi descurca singură. Îmi fac griji pentru tine. Nu e normal. Poate ar trebui totuși să mergi la doctor? Am fost deja. Și el a sugerat să fac un control complet. Crede că am schizofrenie paranoidă. Dar când văd lucruri care nu există de fapt, iar asta se tratează. Doamne, ce grijă! Nu știu, dar cu fiecare zi devine tot mai rău. Draga mea, sunt aici și voi fi mereu aici. Împreună ne vom descurca. Te iubesc. Angela s-a întors, simțind nevoia să plângă. Te rog, draga mea, nu plânge. Când ai următoarea ședință? Vreau să vin cu tine. Nu e nevoie. Mai întâi trebuie să fac analize. Mulțumesc, dragule. La ultimul cuvânt, vocea Angelei a tremurat. Trebuie să mă pregătesc pentru muncă. Desigur. Vrei să-ți fac o cafea? Da, te rog. Eu merg la duș. Angela se agita prin biroul ei. Fiecare minut păreau veșnice. Doamne, oare merge pe jos? În cele din urmă, s-a activat interfonul, iar secretara a anunțat că Vadim Alexandrovici este la ea. El a intrat în birou, puțin pierdut, se vedea că nici el nu a dormit toată noaptea. Angela, nu spune nimic. Pur și simplu acum nu știu ce să fac? Oferă-mi o cafea. Angela a dus singură ceașca, s-a așezat pe canapea, invitându-le cu privirea să se alăture. El a tăcut mult timp, apoi a spus: nu mai ești pacienta mea, dar tot vreau să te ajut. Mulțumesc. Nu știu ce să spun. Îți dai seama de ce ar putea face asta? Nu. Fata s-a ridicat și a început să se plimbe în jurul canapelei. Bine, să presupunem că, la fel ca în povestea ta, vrea divorțul și să obțină cât mai mult din el. Dacă se va divorța pur și simplu de mine, va rămâne fără nimic. Tot ce avem a fost cumpărat din moștenirea mătușii, atât casa, cât și firma. Și ai dreptate. Singura modalitate de a obține totul este să scape de mine. Corect? Trebuie să aflăm dacă acționează singur sau... Nu, sunt sigură că nu are pe nimeni. Angela s-a făcut brusc roșie. Angie, îmi pare rău, cu adevărat. Nu te scuza, dacă nu erai tu. Știi, am o aversiune față de acest om. Dintr-un motiv sau altul, nu simt durere din cauza trădării lui. Mă face pur și simplu să-mi fie greață. Poți opri totul în orice secundă, doar că data viitoare apropie-te și smulge acea curea. Și gata. Un singur lucru mă îngrijorează, că dacă acest plan eșuează, ar putea inventa unul nou. Ai dreptate. Ce ar trebui să facem? Vadim s-a apropiat de ea. Ea a aranjat un șuviță de păr. Poate că nu era momentul potrivit, dar ești incredibil de frumoasă când ești supărată. Angela s-a uitat la el și a început să râdă. Râsul ei era atât de contagios și sincer, încât el a zâmbit la început, apoi a râs și el împreună cu ea. Și așa au stat unul în fața celuilalt și au râs. Râsul a îndepărtat ultima tensiune dintre ei, a distrus ultimele bariere. Hai să luăm micul dejun. Mi-e atât de foame. Aș putea mânca un crocodil întreg. Hai să mergem. Au devorat omletă cu șuncă și își făceau propriul plan. Ce a spus doctorul? Sergei părea agitat. Spre surprinderea lui, astăzi a venit devreme de la muncă. Fac un control. Doctorul spune că mă așteaptă un tratament lung. Excelent! Ce? Sergei, se pare, a realizat că a spus ceva greșit. Spun că e foarte bine că totul se tratează, draga mea. S-a apropiat de soția sa și a sărutat-o pe frunte. Du-te să te culci. Arăți obosită. Ai dreptate. Dorm atât de prost în ultima vreme. Dar ești acasă. Acum voi dormi liniștită. Ea i-a zâmbit soțului. Desigur, draga mea. Angela dormea foarte ușor.
Auzea perfect cum Sergei s-a ridicat, a ieșit din cameră și după aproximativ 10 minute s-a întors. A făcut zgomot intenționat când s-a întins, s-a întors de câteva ori, doar ca să o trezească. Desigur, a făcut că a adormit. Îmi pare rău, draga mea. Angela s-a ridicat și și-a pus halatul. Unde te duci? Mă duc să beau ceva. Angela a mers în bucătărie, a aprins lumina, a ridicat privirea și, desigur, a văzut ceea ce se aștepta să vadă. Nemernicul acela a trezit-o intenționat ca să meargă în bucătărie. A atins curea de care se temea atât de mult. Nu-i mai provoca nicio emoție, dar trebuia să ducă planul cu Vadim până la capăt. Și a început să țipe cât o țineau plămânii și a căzut pe podea. Exact în acest moment a găsit-o Sergei. Angela se zbătea în isterie, mușca, zgâria. El a prins-o în brațe, a dus-o pe canapea și a fugit în bucătărie. Angela era convinsă că el ascunde cureaua. Ei bine, hai, camera oricum va înregistra tot. Desigur, au chemat ambulanța, care a constatat criza nervoasă și isteria. I-au făcut o injecție cu un sedativ și au plecat. Tot acest timp, Sergei a fost lângă ea, mângâindu-i capul, spunându-i cuvinte bâlâânde. Angela a închis ochii și a zâmbit, iar ea s-a dovedit a fi o actriță excelentă. Ar fi meritat un Oscar pentru rolul ei de astăzi. Crizele au continuat aproape în fiecare zi. Angela sărea la fiecare foșnet, plângea constant, se zbătea în isterie. Sergei nu mai trebuia să facă nimic, soția lui deja înnebunea fără ajutorul lui. Astăzi, nici măcar nu a putut să coboare singură la cină și a trebuit practic să o forțeze să ia antidepresivele pe care îi le prescrisese doctorul. A acoperit-o cu o pătură. A așteptat. Când a adormit, a ieșit încet din dormitor și a sunat-o pe Iasa. Peștele meu, poți să mă feliciti? Încă câteva zile și soția mea va merge direct în casa cu pereții galbeni. Desigur, desigur, mi-a fost dor de tine. Și eu de tine, și eu. Dă-n încă câteva zile. De îndată ce semnez contractul cu clinica, voi depune cererea de divorț. Și eu sunt iepuraș. Ei bine, toate cele bune. Te sărut. Ne vedem mâine. A închis telefonul și a zâmbit mulțumit. Angela se uita la ecranul telefonului și zâmbea și ea soțului. Ei bine, acum totul este clar. Amanta există totuși, toate cărțile sunt pe masă. Mâine va cere să-l sune pe Vadim, el va veni, o va lua la clinica privată a prietenului său, iar toți vor aștepta documentele de divorț, iar acolo soțul ei drag va prinde ceea ce merită. Angela își plimba degetul pe pieptul lui Vadim, iar el o strângea cu bâlâândețe la el. Ea și-a întors capul, oferindu-i buzele pentru un sărut. Ei bine, ce așteptăm? El a depus cererea de divorț. Da, de fapt, nu mai așteptăm nimic. Pregătește-te, hai să plecăm. Unde? La fostul tău soț și la amanta lui. Îmi pare rău că nu poți să-l tragi la răspundere penală, dar e un laș, sunt sigur că nici măcar nu va încerca să se confrunte cu tine. Angela s-a ridicat pe braț, s-a uitat la Vadim și a zâmbit. Hai mâine. Mâine? Da, mâine. Pentru că astăzi am alte planuri cu tine. A băgat mâna sub plapumă, l-a sărutat pe gât și a început să coboare mai jos. Sergei stătea palid și transpirat, secretara lui, care, de asemenea, era amanta lui, stătea în spatele lui și tăcea. Nu vei face asta. A aruncat o ultimă privire la telefon, unde se furișa ca un hoț în miez de noapte spre bucătărie, ca să se spânzure cu cureaua aceea blestemată. Dar eu nu am de gând. Orice doctor îți va spune că sunt complet sănătoasă. Oricum nu vei obține nimic. Angela a luat telefonul în mână și a apăsat pe pauză. Și, de altfel, aveți exact 30 de minute să părăsiți casa mea. Și da, sunt de acord cu divorțul. Ce vom face? Angela l-a îmbrățișat pe Vadim, care o aștepta acasă după muncă. Propun să sărbătorim minunata ta vindecare și divorțul tău. O idee minunată. Și mai vreau să fii soția mea. Sunt sigur că vrei să ai o femeie predispusă la schizofrenie. Sunt sigur că ești cea mai bună femeie din lume, care mă va face cel mai fericit, dacă va spune da. Dar atunci sunt de acord. Angela s-a apropiat de el și s-a agățat de gâtul lui. Sărută-mă repede, înainte să mă răzgândesc.